ați revenit la Echilibru. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour și, după cum v-am promis în ediția trecută, astăzi vorbim despre reparentalizare. După cum spuneam, copilul interior, atâta timp cât nu există patologie, ca o persoană să fie blocată în acest copil interior rănit, disfuncțional, care funcționează ca o subpersonalitate care invadează și intruzează comportamentul persoanei și să fi fost nevoie să fi creat eul fals ca să se decupleze de toată această rușine, umilință, dezamăgire, negare, durere și suferință crunte, acolo avem patologia. Dacă nu avem patologie, există posibilitatea să avem în interiorul nostru un copil interior rănit. Pentru că, repet, dacă exista un copil interior sănătos, bine hrănit, el era fericit, optimist, face relații calitative, de lungă durată și mai mult decât atât, între timp a crescut. Pentru că vorbim despre adulți. Când avem în vedere copilul interior, ne referim întotdeauna la adulți. Pentru că dacă este un copil, își trăiește copilăria și această perioadă semnificativă din viața sa. Problema de copil interior se pune și se discută doar în condițiile în care avem un adult care constată că sunt răni emoționale fixate undeva în interior, care oferă oportunitatea patologiei să le speculeze. S-au transformat în vulnerabilități, s-au transformat în sensibilități care îi conduc viața și îl pune în imposibilitatea de a obține un rezultat pozitiv în prezent. Îi creează frică, îi creează stres, îi creează retragere socială. Și atunci îi dă bătăi de cap la propriu. Avem în vedere copilul interior care suferă. Copilul interior care a fost rănit și a rămas cu o rană emoțională tinde să pună frica înainte de orice. Și atunci tinde să se comporte ca un copil care face tantrumuri. Doar că dacă putem nega un copil care face tantrumuri, copiii aceia care plâng, bat din picioare, țipă, se tăvălesc pe jos, în magazin sau în parc sau în spațiul public, aceia sunt copii frustrați care nu primesc de la părinte ceea ce au nevoie. Nevoia de atenție, nevoia de grijă, de preocupare, de importanță și de afecțiune nu înseamnă nici pe departe doar să te uiți la copil și să îi răspunzi când vorbește cu tine. Trebuie să ai disponibilitate emoțională, să înțelegi ce trăiește. Pentru că copilul trăiește, nu gândește. Știu, o să fie o mare supărare pentru toată lumea, dar copilul, când este mic, sistemul lui neuronal, nervos, central, nu este suficient de maturizat pentru o gândire logică, coerentă, cauzală, cum cred părinții sau cum își doresc părinții. Copilul predominant simte, este intuitiv, este spontan, este lipsit de consecințe, de anticiparea consecințelor. Și atunci tot comportamentul lui este foarte manifest vis-a-vis de ceea ce trăiește în realitate. Atâta timp cât copilul simte că nu este văzut, auzit, înțeles, devine din ce în ce mai punitiv. Fie că este punitiv și pedepsește prin tăcere, fie că este punitiv manifest și își cere drepturile, este gălăgios, este acel tip de comportament care scoate ochii, care deranjează părintele doar ca să-l bage în seamă. Știți cum e? Și atenția negativă, tot atenție este,
reușește să obțină atenția părintelui și preocuparea părintelui chiar și prin negativitate. Desigur, copilul nu-și dorește acest lucru, pentru că nevoia lui este de iubire și de conținere, nu are nevoie să fie alintat, nu are nevoie să-i se dea tot ce cere, însă observă că dacă cere foarte multe, primește și substituie iubirea părintelui. Vedeți, fie că este neglijat, dat la o parte, fie că este alintat prin a-i se oferi foarte multe lucruri sau a se face doar cum spune el, este același lucru. Nevoia reală nu este satisfăcută. Iar nevoia reală să fie satisfăcută presupune și limite. Este un lucru pe care puțini părinți îl înțeleg. Cum să pui limite iubind copilul, pentru că asta înseamnă că îl frustrezi, el vrea ceva și de obicei părinții înțeleg că disponibilitatea emoțională pentru copil înseamnă să-i dai tot ce vrei sau să fii disponibil tot timpul non-stop pentru copil. Lucru care bineînțeles că este deranjant și obositor, că este normal să fie așa. Nu. Copilul nu are nevoie să fie părintele non-stop cu el. Dacă cere să fie non-stop, înseamnă că nu-și simte părintele, nu-și simte acolo. Timpul petrecut împreună nu are calitate și atunci copilul cere mai mult pentru că nu are nevoia satisfăcută. De asemenea, un părinte hrănitor, un părinte sănătos îi pune limite copilului, îl ghidează, îl asistă, îl încurajează, îl susține și de asemenea îl corectează atunci când greșește. Părintele hrănitor are rol de mediere între anxietatea copilului pentru că nu cunoaște lumea asta mare și este plină de pericole și provocări pe care nici măcar nu le înțelege, dar aminte să știe să le gestioneze, nici măcar la nivel intuitiv, versus această lume care are nevoie de un anumit tip de comportament din partea copilului. Și atunci, părintele folosește ca ghid în sensul în care îi explică ce are de făcut, cum este cel mai bine, care sunt consecințele în situații diferite. Nu petrecem timp cu explicații foarte multe, pentru că copilul se pierde, nu ascultă prima propoziție, deja de la a doua nu mai e atent, la a treia deja nici nu mai știe despre ce vorbim. Și este normal să fie așa, nu are ADHD, este firesc să facă acest lucru. Și atunci, ceea ce trebuie să facem este să explicăm pe înțelesul lui în cuvinte scurte, simple, clare, propoziții puține, îi dăm un răspuns prompt și clar pe care poate uneori nu o să vrea să-l accepte și se frustrează. Și aici intervine bounding-ul, legătura emoțională în care securizăm copilul și arătăm că lumea și viața sunt făcute și din lucruri care nu ne plac, nu ne sunt confortabile, dar le acceptăm pentru că avem nevoie să ne adaptăm și pentru că în viața asta nu trăim doar lucrurile care ne plac. Și ok să fie așa. Asta este siguranța. Acum, când avem un copil interior într-o persoană adultă care a rămas cu răni emoționale, putem să observăm faptul că nu are încredere. Nu are încredere în nimeni. Nici în propria sa persoană, nici în ceilalți. Ceea ce a învățat este să manipuleze ca să obțină ceea ce vrea, să facă tantrumuri și, repet, putem ignora tantrumul unui copil, dar nu putem ignora tantrumul unui adult. Este cu o altă implicație, cu o altă amplitudine. Adultul ne cere ceva, este serios. O percepem ca fiind serioasă și gravă, nu avem cum să o ocolim. Și atunci devine și oscilant
și presant, dificil de trăit cu un astfel de om. Sigur, nu face așa tot timpul. Are perioade în care este liniștit și perioade în care are aceste fixuri. Dar vom observa că fixurile despre care vorbim sunt întotdeauna legate de relația emoțională și de lipsa de încredere față de ceilalți. Și trebuie să ținem cont că copilul interior rănit este o stare post-traumatică și trebuie să o tratăm ca atare. Influențează toată dinamica de viață a omului, toată lumea psihică interioară, însă are posibilitatea să se recupereze. Tocmai de aceea făceam și diferența dintre patologie și copilul interior în personalitatea cu dezvoltare armonioasă. Niciunul dintre noi nu este perfect, niciunul dintre noi nu s-a născut și a avut o viață doar roz, fără să se frustreze niciodată, fără să nu trăiască dezamăgire, să nu fie rănit de cineva la un moment dat. Important este ce facem cu asta. Patologia nu poate să schimbe nimic. Ruptura s-a produs deja în copilăria mică și a rămas stabilă, a fost validată și fixată ca un modus vivendi, ca o identitate. Și despre asta am vorbit în edițiile anterioare vis-a-vis de pseudo-identități. Când avem o personalitate cu dezvoltare armonioasă, avem empatia. Observăm empatie și în același timp observăm tantrumuri. Observăm toleranță, dar nu o toleranță funcțională. Acceptă lucruri pe care poate n-ar trebui să le accepte și nu acceptă lucruri pe care ar trebui să le accepte. Observăm că se complică deseori. Din situații simple le transformă în situații complicate, cu o mare implicare emoțională. Nu dramatism, pentru că acela este specific tulburărilor de personalitate, dar se preocupă mult. Are tendința să sufere mult, are tendința să se retragă sau să facă acting out, să aibă o criză, o respingere vădită. Ca să putem să vindecăm copilul interior, trebuie să facem reparentalizarea. Adică dacă aveți un soț, o soție sau cineva foarte apropiat, pentru că presupune să facem acest lucru doar față de persoanele cu care suntem în contact direct și trăim, pentru că este vorba despre un consum emoțional și psihic foarte mare, un control asupra propriului nostru comportament, emoții, gândire, strategie conștientizată și atunci consumă foarte multe resurse și consumă foarte mult timp. Că după cum știți, încrederea nu se câștigă imediat, ci este nevoie de timp mult ca să câștigăm încrederea, ca să învățăm pe cineva să aibă încredere. Practic, pentru o persoană care are copilul interior rănit, trebuie să o reînvățăm să aibă încredere în oameni și să dezvolte relații sănătoase. Lucru care este evident că durează. Tocmai de aceea am spus că ne rezumăm la persoanele care ne sunt foarte apropiate și cu care trebuie să trăim ca să totodată să ne îmbunătățim și nouă calitatea vieții. Sunt două posibilități în reparentalizare pe care o să le discut astăzi împreună cu dumneavoastră. Este reparentalizarea atunci când îmi asum rolul de părinte față de altcineva, cum am spus anterior, și reparentalizarea față de propriul copil. Ele funcționează diferit, deși teoretic este același lucru, respectiv pentru o perioadă voi fi părintele cuiva, ori al altcuiva, ori al propriului copil interior, dar, repet, pentru o perioadă și schimbând paternurile de până acum. Pentru că copilul interior a rămas rănit, a învățat strategii de supraviețuire, dar ca să poată să se vindece, trebuie să învețe strategii noi. Și atunci este destul de dificil
să fiu părintele altcuiva care este adult și accepte. Tocmai de aceea trebuie să anunț, să cer acordul, persoana respectivă să fie disponibilă să primească acest ajutor și să fac foarte clar lucrurile în sensul în care voi juca acest rol de părinte doar pentru o perioadă, o stabilim împreună, nu este a la lung, nu este pentru totdeauna, dar este pentru o perioadă și îi aduc la cunoștință și îi reamintesc de fiecare dată când este nevoie că responsabilitatea este a celuilalt, a adultului. Ceea ce eu fac este să ofer căldură, înțelegere, susținere, toleranță la crize, la oscilații, la tendința de a fi demanding, de a cere foarte multe, de a fi absurd sau de a fi exagerat uneori. Voi oferi soluții, pași mici, cu răbdare, așa cum copilului i-a luat 20 de ani să crească, adultului care are un copil în interior rănind, îi trebuie să crească emoțional niște timp. Nu-i va lua 20 de ani, dar vreo 4-5 ani. Sigur o să ia, dar nu rămânem părintele lui sau ei acești 4-5 ani în continuare, ci oferim premizele, oferim disponibilitatea și ca orice părinte hrănitor învățăm copilul să se desprindă, să se autonomizeze și să înceapă să aibă încredere în propria persoană. Asta înseamnă că în pași mici ofer strategii noi, soluții noi și solicit implementarea, adică ofer o soluție, îi cer să o aplice, verificăm feedback-ul împreună și nu mă mai întorc acolo. Merg mai departe și bifez o altă nevoie emoțională. De asemenea, când fac acest lucru pentru altcineva, îi aduc la cunoștință că o să-i îndeplinesc și o să-i susțin câteva nevoi emoționale, dar nu pe toate. Pentru că nu pot să cresc un copil dacă mi-asum rolul că întotdeauna îi voi satisface toate nevoile. Nu fac altceva decât să îl țin mic, incapabil și neputincios, în totală dependență față de mine. Și atunci ceea ce fac este să spun, ok, eu îți arăt cum, dar de aici încolo trebuie să preiei tu. Eu te susțin în procesul tău de transformare. Lucrurile astea trebuie să fie explicite, trebuie spuse ad literam, exact așa cum le-am spus acum. Pentru că vorbim cu un adult și adultul va vrea să-și vindece copilul interior, dar va avea reticență în privința asta. Nu va avea încredere, îi va fi greu să le aplice, îi va fi greu să le păstreze. Și atunci are nevoie de susținere, are nevoie de afecțiune ca să poată să tranziteze, dar nu are nevoie de un părinte etern pe capul lui. Asta cu certitudine. Dacă cere un părinte etern, înseamnă că are patologie și nu vrea să iasă din zona de infantilizare. De asemenea, poate să fie, de exemplu, reactiv sau ofensiv, sau poate să fie revendicativ, să se opună foarte mult, să se rebelizeze, să facă în contra. Atunci înseamnă că nu avem pe cine vindeca. Ca atare, ca să putem să facem această reparentalizare, este nevoie să stabilim un cadru și niște limite și condiții foarte clare. Vorbim despre părintele sănătos și un părinte sănătos când are un copil mic în dezvoltare, același lucru face, pune limite. Este voie până aici. Limita trebuie să fie foarte clară. Limitele nu sunt rigide, sunt permisive, sunt flexibile, dar flexibilitate nu înseamnă că renunți la limită, ci înseamnă că pot schimba anumite detalii din cadrul limitei. Un exemplu de limită este: nu avem voie să ne jignim între noi. Eu știu că nu o să jignesc, pentru că
Dacă sunt părinte hrănitor, înseamnă că am toleranță, am empatie, am conținere și atunci pot să înțeleg ce se întâmplă cu celălalt, de are o stare de disconfort, o stare de reactivitate furioasă. Și atunci știu sigur că nu o să jignesc. Dar ofer această complianță în care împreună facem pactul să nu ne jignim. Și în momentul în care celălalt are tendința să meargă acolo, îi readuc aminte. Am promis amândoi că nu ne jignim. Asta înseamnă că, ca să existe această limită, este fermă, este clară, nu lasă loc de alte interpretări. În momentul în care nu suntem într-o stare de conflict sau persoana cealaltă nu simte acest acting out furios, manifestarea reactivă furioasă, ceea ce pot să fac ca să fie flexibilă limita este să facem teasing, să ne împungem, dar nu mergem până la jignire. Adică lăsăm posibilitatea naturii umane de a fi flexibilă, ne adaptăm la situații, însă limita rămâne clară. Că o mut mai aproape și sunt mai drastic în evaluare sau permit și anumite glume sau în anumite contexte să fie un pic mai acid sau mai direcționat sau mai ironic, dar nu ajungem niciodată până la jignire. Ne oprim întotdeauna înainte. Ăsta a fost un exemplu de limită flexibilă, dar fermă în același timp. Poate să vă gândiți că este mai ușor de implementat la copii decât la adulți. Și așa este. Adultul este mai puțin reactiv la aceste limite. Pe de altă parte, adultul conștientizează că o limită de acest gen este protectivă pentru ambii și tinde să o accepte mult mai ușor. Când îi spunem copilului acest lucru, nu o înțelege și o ia ad literam. Este ca și cum între mine și el am pus un perete de sticlă. Exact așa o trăiește. Pe de altă parte, adultul înțelege că este protectivă și atunci este mai compliant, poate nu o spune. Nu zice, vai, ce idee bună, hai să facem așa. Nu, dar o să o aplice, o să o verifice și având un feedback pozitiv, începe încet să se simtă în siguranță. Siguranța este baza încrederii. Nu putem să avem încredere fără siguranță. Cât timp avem siguranță și confort, mă simt bine, mă simt acceptat, mă simt validat, pot să dezvolt și o relație de încredere, care este absolut obligatorie. Trebuie să împingem adultul care a avut un copil interior rănit să-și facă relații noi, relații sănătoase, bazate pe încredere. Sigur că la început vor fi mici împiedicări, vor fi mici oscilații, va fi puțin, poate neglijent, poate stângaci. Pe de altă parte, așa am învățat toți, cu stângăcie, cu tatonare, cu experimentare. Asta este când facem reparentalizarea față de altcineva. Noi trebuie să fim bine cu noi și să înțelegem și să mângâiem, să ponderăm suferința celuilalt, susținând siguranța și încrederea. Siguranța și încrederea vindecă natural. Nu e nevoie să mângâiem pe cap, nu e nevoie să alintăm, nu e nevoie să facem lucruri extraordinare, ci pur și simplu trebuie să-i dăm voie să fie. Să-i dăm voie să fie nu oricum, ci îi arătăm, îl învățăm în mod practic și concret cum este o relație de încredere și de afecțiune. Iar asta presupune ca eu, cel care face reparentalizarea limitată, să fiu într-o stare de maturizare și de echilibru emoțional, pentru că altfel nu pot. Altfel îmi accesează și mie ce am și eu răni emoționale și intrăm imediat în fuziune și în trauma bonding.
și ne regăsim amândoi, doi copii răniți, cine mai vindecă pe cine? Nu putem vindeca pe nimeni dacă noi nu suntem vindecați. Pentru că dacă celălalt are o șansă să se vindece, dacă eu vin cu traumele mele sau cu suferințele mele, nu fac decât ori să le accentuez pe ale celuilalt, ori să mă distanțez prea mult și să-i creez noi traume sau să învăț un pattern disfuncțional, să-l învăț pe celălalt propriul meu standard, propriul meu mecanism de apărare și atunci să-l direcționez pe un drum greșit. Tocmai de aceea psihologii nu dau sfaturi. Pentru că sfatul presupune ceva plecat din mine, din experiența mea, care se duce către celălalt ca o impunere autoritară. Ori celălalt are nevoie să crească, are nevoie să se dezvolte conform nevoilor sale. Nu are nevoie de strategii din exterior, ci are nevoie să-și găsească propriul drum. Tocmai în acest motiv, reparentalizarea propriului copil este foarte posibilă. Pentru că eu știu cel mai bine ce trăiește în interiorul meu. Eu știu cel mai bine ce mă doare. Și numai eu știu, în funcție de cât de mult mi-e frică să intru într-un anumit subiect, cât de sensibil și de important este pentru mine. Și atunci, când ești în postura în care să te reparentalizezi, trebuie să faci singurul lucru care nu ți-a fost oferit până acum. Dacă trebuie să te reparentalizezi, înseamnă că tu ai fost parentificat. Tu ai iubit pe altcineva. Așa cum tu ai iubit, ai fost părintele altcuiva, ai avut grijă să nu deranjezi, să-l corectezi, să-l ghidezi. Același lucru trebuie să-l faci și față de tine. Dacă ai putut să o faci față de altcineva, poți să o faci și față de tine. Este mai greu, da, știu, este mult mai greu. Este mai ușor să o aplici în exterior și să vezi rezultatele și feedback-ul și să fii mulțumit că ai făcut un lucru bun și este foarte, foarte greu să o facem cu noi. Pentru că doza de conștientizare este limitată. Frica preia totul și frica are tendința să obiectifice propria persoană, să ne distanțeze de noi. E greu să mă gândesc la mine ca și cum aș fi altcineva și hai să fiu părintele meu. Dar nu asta spun. Nu trebuie să mă gândesc la mine ca și cum aș fi altcineva. Tocmai asta este și ideea, că trebuie să fiu eu în mine, în contact cu emoțiile mele, în contact cu fricile mele și acolo să învăț să mă iubesc. Reparentalizarea propriului copil interior presupune 4 dimensiuni mari, generale. Desigur, are și foarte multe subpuncte. Mă voi referi astăzi la aceste 4 mari dimensiuni. Prima este să te vezi. În relația toxică, persoana abuzatoare, părintele care n-a văzut și a respins copilul, a învățat copilul și adultul de astăzi să nu se vadă. A învățat că întotdeauna celălalt e mai important decât el. Întotdeauna altcineva este mai important decât el. A fost învățat și este în continuare subjugat opiniei din exterior. Celălalt să-i spună cine este. Că îi spune părintele, că îi spune persoana abuzatoare, că îi spune soțul, soția care seamănă cu părintele abuzator și perpetuă abuzul, îi spune cine este. Îi spune cine nu este. Îi spune ce trebuie să gândească, ce trebuie să simtă, cum ar trebui să fie. Toate astea sunt prostii. Scuzați-mi limbajul direct, pe de altă parte este absurd. Este o prostie colosală. Pentru că fiecare om se formează în felul lui și este într-un fel anume, indiferent ce îi se spune.
De aici avem dimensiunile de temperament, de caracter. Copilul se vede de mic că se formează într-un fel anume. Indiferent dacă tu ca părinte îi spui, vai, ești prea agitat. Păi asta este, asta trăiește acum. Poți să ai răbdare ca părinte să se liniștească sau poți să-l înveți să se liniștească. Nu să-i spui critic, ești prea agitat, pe mine mă doare capul. Nu, pentru că asta înseamnă că eu sunt mai importantă decât copilul și atunci copilul ce poate să învețe decât să mulțumească pe ceilalți și să se inhibe și să se retragă și să se nege pe sine pentru plăcerea celorlalți, indiferent dacă avem dreptate sau nu. Nu contează dacă avem dreptate sau nu, contează felul în care învățăm copilul să se vadă, să se înțeleagă, să crească, să se dezvolte și să se iubească. Am auzit foarte mulți părinți care spun, aș vrea să fie mai stăpân pe sine. Păi, n-ajunge stăpân pe sine dacă eu nu-i dau încredere în el. Copilul are nevoie să fie validat că face ceea ce trebuie, doar așa poate să-și dezvolte încrederea în sine. A avut o idee, părintele a susținut-o, a aplicat-o, rezultatul este pozitiv, părintele este mulțumit. Doar așa se naște încrederea de sine. Altfel nu. Altfel este orice altceva. Primul lucru ca să te vezi pe tine este să-ți recunoști emoțiile negative, să-ți recunoști abandonul, să recunoști respingerea, să recunoști neglijarea și mai ales să recunoști că te-ai înstrăinat de tine. Lucrurile astea se simt și trebuie să le recunoști. Deja le trăiești, dar trebuie să le recunoști. Da, ok, mă simt respins, mă simt abandonat. Sunt reale. Întotdeauna când facem reparentalizare, fie către altul, fie către noi înșine, trebuie să recunoaștem realitatea, trebuie să recunoaștem adevărul, trebuie să reflectăm adevărul. Pentru că dacă spunem, nu, ignorăm emoțiile negative și ne centrăm doar pe cele pozitive, suntem în fantasmă, suntem în minciună. Ne mințim pe noi și mințim și pe ceilalți. Nu există doar emoții pozitive, mai ales că emoțiile negative au un foarte mare rol protector. Simt că m-am înstrăinat de mine, ok, trebuie să mă întorc la mine. Nu trebuie să mă prefac, nu, toate lucrurile sunt șmechere, sunt deosebite, sunt extraordinare, eu sunt perfect și minunat. Pentru că așa se naște patologia. Trebuie să-mi recunosc emoțiile negative. Când mă văd pe mine, trebuie să-mi văd calitățile. Trebuie să am ceva pozitiv întotdeauna pe care îl văd la mine și îl reflect la mine. Mi-l asum că este al meu și mă reprezintă. Trebuie să-mi văd și punctele slabe, vulnerabilitățile. Nu este nicio problemă, toată lumea are vulnerabilități. Trebuie să le văd, să le recunosc și să le accept. Acceptarea vulnerabilității nu presupune stagnare sau regresie, ci presupune acceptarea mea în întregul meu. La fel cum și când îl reparentalizez pe celălalt, trebuie să îl accept ca un întreg, chiar dacă nu e cum îmi place, chiar dacă face lucruri pe care eu nu le înțeleg sau nu sunt de acord cu ele, trebuie să le accept. La fel trebuie să mă accept și pe mine, și cu plusuri și cu minusuri. Poți să-ți scrii un jurnal ca să-ți dai seama ce se întâmplă cu tine. Poți să te uiți în oglindă și să faci exerciții în a-ți plăcea de tine. Poți să le ceri feedback celorlalți, să-ți spună ce părere au despre tine, cum te văd ca om, ca persoană, să te descrie, să intri în contact cu părerea celorlalți despre tine, cu părerea ta despre tine și să încerci să faci o mediere între ele, dar întotdeauna bazată pe realitate. Ăsta este scopul. Prima dată te vezi pe tine în integralitatea ta, te cunoști, fii curios, descoperă-te, află lucruri noi despre tine, ca să poți alegi cine vrei să fii. Doar așa poți să fii autentic, real. În această perioadă este parental.
părintele tinde să accepte necondiționat copilul. La fel și tu, în vindecarea propriului copil interior, trebuie să fii părintele tău în sensul acceptării necondiționate. Necondiționate, totale. Trebuie să te cunoști, să te accepti așa cum ești. A doua etapă este frustrează-te, disciplinează-te. Nu te răsfăța, nu te alinta, nu ți oferi tot ce-ți trece prin cap, nu face tot ce-ți vine, nu scoate pe gură tot la care te gândești. Dacă faci acest lucru, nu ești cu nimic mai bun decât eul fals al narcisicului. Nu te interesează și nu ne interesează pe niciunul dintre noi să creăm genul ăsta de părinți care răsfață și oferă totul. Nu ne interesează și nu te interesează să-ți creezi un eu fals. Ca atare trebuie să păstrezi contactul cu realitatea. Contactul cu realitatea presupune frustrare, presupune disciplină. Oferă-ți limite, pune-ți limite care să te protejeze. Pune-le celorlalți limite care să te protejeze. Să te disciplinezi presupune să știi ce poți, ce nu poți, să alegi ceea ce poți să faci și întotdeauna să pui un pic în plus ca să existe și progres. Să te provoci, să te dezvolți, să crești, dar întotdeauna în niște limite care nu o să fie extrem de punitive, nu o să fie rigide, dar o să fie niște limite protective. Nu înseamnă că o să ai maxim de confort, că de asta am spus frustrează-te. Nici o disciplină nu presupune maxim de confort. Presupune și un disconfort, dar disconfortul acesta mă motivează să fac mai mult. Mă motivează să mă iau în considerare și în serios pe mine. Pentru că de data asta sunt adult. Când eram copil, eram la totala discreția celuilalt. Dar acum sunt adult și responsabilitatea este a mea. În sensul acesta avem frustrează-te, gândește-te la consecințe, nu face orice, pentru că există efectul. Nu poți să te decuplezi de efect. Și atunci consideră efectul, pune ce ți-ai dori să fie sau să faci sau să primești și fă compromis între ele. Ca să poți, într-adevăr, să funcționezi într-o lume reală și să te și bucuri de ea. Pentru că lumea reală este foarte ofertantă. Are totul, tot timpul. Doar că nu putem să le accesăm decât dacă suntem deschiși și nu oportuniști, cum este patologia. Suntem deschiși să le vedem, să le înțelegem și să ne raportăm corect la ele. Această raportare corectă presupune frustrarea despre care vorbeam mai devreme. Pentru că nu putem avea totul și nu suntem orice, oricine, oricând și nu suntem tot. Nu suntem unicul cum este narcisicul, nu suntem totul cum este psihopatul, nu suntem nimic cum este schizoidul. Suntem ființe vii cu potențial și cu capacități limitate. Toate sunt limitate, dar e ok că sunt limitate. A treia etapă este să fii întotdeauna baza ta de siguranță. Tot, frustrare, furie, frică, toate trebuie să le conțini în tine. Să nu le externalizezi, să nu pui pe altcineva să-ți rezolve stările emoționale. Să nu pui pe altcineva să fie responsabil pentru ceea ce simți. Să nu pui pe altcineva să-ți dea un sens vieții tale. Toate stările sunt ale tale. Să fii baza ta de siguranță presupune să înveți să-ți reglezi emoțiile, să fii blând, să fii conținător cu emoțiile tale, să le dai voie să existe, să le mângâi, să le consolezi.
Ca să poată să se disipeze, ca să poți să le consolezi, presupune să le recunoști, să le accepti, să le lași să existe, pentru că ele se duc, se disipează singure, odată recunoscute, odată acceptate. Le folosesc ca să-mi fac raport de test cu realitatea. Este normal că mă jignește cineva, să mă deranjeze, să mă înfurie sau să mă doară acest lucru. Dar nu prea mult. Și este normal să am o reacție la asta. Fie că este o reacție de retragere, înlăturare, fie că este o reacție de confruntare. Niciodată nu mă duc în extrem. Nu mă duc la izolare completă, toți ceilalți au dreptate, numai eu am greșit și nu mai trebuie să iau contact cu nimeni, nici în partea de acting out, de agresivitate, de furie, de obrăznicie, de opulență prin furie. Nu este necesar. Fiecare are dreptul la opinie. Acceptându-mă pe mine, pot să-i accept și pe ceilalți. Chiar dacă celălalt a intenționat să mă rănească și să mă jignească, dacă eu sunt ok cu mine, nu o să mă doară atât de tare. Sigur, o să-mi atrag atenția ce fel de om este celălalt, o să mă pună în alegerea dacă mai vreau să am de-a face cu acest om sau nu, dar nu mă doare, nu mă destabilizează, nu mă dezechilibrează, pentru că asta este ideea. Când copilul interior crește, se raportează la realitate în mod echilibrat. Știe că realitatea are de toate, și bune, și rele, și provocări, și frustrări, și entuziasm, și fericire, și suferință, le are pe toate. Și ok, maturul asta face. Un om matur, psihoemoțional, exact asta spune, da, e ok. Pot să mă simt bine în viața mea chiar și cu toate lucrurile astea. Nu pentru că sunt în fantasmă pe lângă realitate, ci pentru că le gestionez. Pe unele mai mult, pe altele mai puțin, unele sunt mai ușoare, mai confortabile, altele disconfortabile, dar viața merge înainte, iar eu rămân eu. Asta înseamnă să fiu baza mea de siguranță, să simt în interiorul meu că îmi pot gestiona emoțiile mele. Nu pe ale celorlalți, nu pot să schimb lumea, nu pot să-i fac pe ceilalți să fie mai buni, mai blânzi, nu, ci pe mine. Eu întotdeauna voi putea face față, să simt asta. Pot să mi-o și spun, bineînțeles, că asta este cumva scopul către care tindem, însă dacă mi-o spun fără să o cred, este nulă. Tocmai de aceea am tot spus în nerepetate rânduri că eu nu sunt de acord cu tot ce vine din partea de coaching sau training sau în care îți dă, 10-15 afirmații pe care ți le spui în fiecare zi, pe principiu că dacă îmi spun eu mie că sunt, o brunetă, până la urmă o să încep să și cred chestia asta pentru că mi-am spus-o până m-am săturat de ea. Nu sunt de acord cu funcționarea pe bază de dresaj sau pe autoimpunere a unor idei care nu mă reprezintă. Trebuie să le simt. Sentimentul de siguranță este natural, este adaptativ, vine din interiorul nostru și este cât se poate de real, mult mai real și mult mai consistent și mai calitativ și mai plin de esență decât toate afirmațiile alea pe care le-am auzit nu știu unde sau le-a povestit nu știu cine. Nu. Eu ce aleg să fiu? Eu cine aleg să fiu? Eu cum aleg să mă raportez la mine? Eu cum mă construiesc pe mine? Pentru că să-ți vindești copilul interior presupune să ștergi cu buretele tot ce a fost, să resetezi toate principiile și valorile pe care le-ai avut primite în relația toxică și să creezi altele noi, sănătoase, valide, reale, probate în realitate. Tocmai de aceea mulți oameni preferă să nu crească. Preferă să rămână veșnic infantile, așa că parcă este amuzant să fii copil mic, că ești spontan, te distrezi, n-ai consecințe. Mai știu, mai este o expresie care e ceva de genul
continui să mă bucur de viață. Doamne iartă-mă! Maturul se bucură de viață real. Copilul se bucură de momente izolate, spontane, fără consecințe, dar se duce toată bucuria când vine consecința. Copilul este rupt de realitate pentru că nu are sistemul neuronal format să facă față realității. Dar de asta îl creștem, ca să trăiască în realitate calitativ și să se bucure de viață. Și maturul se bucură de viață și maturul este asumat, fericit, entuziasmat, pentru că asta înseamnă maturitate. Tocmai de aceea vorbim despre creșterea copilului interior. În această etapă trebuie să te iubești. Să te iubești de plin. Nu absurd, nu egoistic, cum face narcisicul, nu în fantezie extrapolând și exagerând calitățile și atât, ci în mod real. Mă iubesc că sunt mai puțin decât perfect. Pentru că asta este lucru care mă diferențiază de ceilalți și mă face special, dar real. Îmi permite să am relații, îmi permite să iubesc. Doar dacă mă iubesc pe mine, pot să iubesc pe altcineva, altfel nu știu ce e aia. Sunt toate mecanismele de manipulare, de fuziune ale patologiei, dar nu iubire. Și asta ne conduce către ultima etapă, și anume investește în tine și investește în realitate. Pregătește-te pentru realitate. Asta presupune că odată ce sunt într-o stare de echilibru, de armonie, de iubire de sine, să încep să mă pregătesc să trăiesc în realitate în mod deplin. Desigur, tot timpul am fost în realitate, tot timpul am tatonat realitatea, chiar și prin alegeri, chiar și prin disconfort și prin disciplină mai ales, dar mai mult decât atât încep și îmi asum din ce în ce mai mult contactul cu realitatea. Renunț la fantezii. Nu renunț la vise, așteptări, dorințe, dar visele, așteptările și dorințele nu mai sunt atât de importante și ele se recrează și se updatează conform realității. Degeaba visez eu să am o vilă în Malibu cu piscină și, cum zicea în melodie, celebra melodie, atâta timp cât eu poate nu am servici sau am un servici cu salariu minim pe economie. E clar că diferența dintre așteptări și realitate va fi mult prea mare și dezamăgirea și frustrarea vor fi copleșitoare. Pentru că există expresia asta în limba română că realitatea ne dă în cap. Nu ne dă în cap, realitatea este în prezent, nu te lasă să visezi, pentru că trebuie să acționezi în prezent, în realitate și atunci trebuie să te raportezi la realitate. Nu realitatea ne face rău, noi ne facem rău bazându-ne pe vise și deplasându-ne de la realitate. Pregătirea de a trăi în realitate presupune să las deoparte visele și să spun ok, realitatea mea este asta. Cum îmi pot îmbunătăți realitatea? Și iată că aceeași capacitate cognitivă care a creat visele și basmele poate să creeze un obiectiv în viitor, în realitate. E adevărat că vom observa că realitatea se schimbă, se modifică și atunci ce obiectiv îmi pun eu acum, peste ceva timp, poate să se schimbe în contact cu realitatea. Pot să-mi doresc să fiu un om mai bun, păi ating un om mai bun și îmi doresc să fiu un om productiv și dintr-un om productiv, odată ce încep să fiu, îmi doresc să fiu și un om iubit. Și atunci mă direcționez și mă conduc către asta. Că asta este normalitate. Așa este normal să fie. Într-o continuă dinamică, într-o continuă dezvoltare, parcurgând etape. Adultul care are un copil imatur, un copil interior rănit, are nevoie să parcurgă toate etapele. Nu vă imaginați. Este total nesănătos să vă imaginați că dacă vă uitați la dumneavoastră 2 zile la rând și ați spus
5 afirmații. Eu sunt minunată, viața mea e bună și gata, m-am vindecat. Peste o săptămână o să fiți și vindecat. Nu așa merg lucrurile. Nu ne vindecăm peste noapte. Și nu putem să sărim etapele, pentru că etapele construiesc un sine de sine stătător. Etapele sunt cele care ne construiesc ca identitate. Etapele sunt cele care ne conferă siguranță, coerență și stabilitate către acest eu integrat de care avem nevoie cu toții. Și atunci nu-mi rămâne decât să mă iubesc pe mine ca să pot să fac față provocărilor vieții, ca să pot să am o viață calitativă și ca să pot să fiu fericit. Nu pot să fiu cu adevărat fericit decât dacă mă iubesc. Iubirea de sine înseamnă 4 lucruri mari și late. Nu este grandiozitate, nu este ridicare în slăvi, nu este o părere extraordinară despre mine în contrapartidă cu ceilalți. Eu am ceva ce ceilalți nu au. Dimpotrivă. Iubirea de sine este umilă, este un sentiment de împăcare, de mulțumire. Toate pozitive, împlinitoare, mă fac să mă simt plin, mulțumit de mine, în dragoste, să împart iubire, să împrăști iubire prin mine, prin prezența mea, nu prin a aduna toate pisicile de pe stradă, nu. Iubirea de sine înseamnă, în primul rând, acceptare de sine, completă, totală. Iubirea de sine înseamnă, în primul rând, conștientizare de sine, completă, totală. Apoi înseamnă acceptare necondiționată de mine în realitate. Întotdeauna în realitate. Niciodată în bază. Niciodată accept că sunt un om care dă în cap la oameni când mă enervează. Nu așa. În realitate trebuie să mă accept pe mine necondiționat. Înseamnă încredere în mine. Am încredere în mine că pot să-mi iau decizii. Am încredere că mi vreau binele. Am încredere că mi iau deciziile corecte care să producă un rezultat bun pentru mine. Am încredere și verific că nu mă controlează altcineva și nu reacționez conform dorințelor altcuiva, ci ale mele din interiorul meu. Și mai este despre autoeficacitate. În plan practic, demonstrat, ceea ce conduc ca și acțiune are un rezultat benefic pentru mine și pentru ceilalți. Asta poate este cel mai greu de obținut, cel puțin la început când tatonăm reparentalizarea. Dar, pe de altă parte, dacă eu funcționez corect, în armonie, în iubire, este imposibil să mă raportez la ceilalți cu răutate. Un om care iubește nu poate fi rău, egoist, punitiv, critic. Nu, un om care iubește nu are venin de aruncat pe ceilalți. Dacă observăm venin aruncat pe ceilalți, aia nu este iubire de sine. Aia nu este iubire autentică, reală. Și atunci le avem pe acestea 4 care înseamnă iubirea de sine, care sunt pilonii cei mai importanți față de care trebuie să mă ghidez în permanență ca să pot să-mi fac update-ul, să-mi dau seama dacă am ajuns la punctul în care, într-adevăr, mă iubesc pe mine și mi-am crescut copilul interior. Vă spun cu certitudine că nu există posibilitatea să mă iubesc pe mine să nu-mi dau seama de asta. Observ la mine lucruri, le simt că m-am schimbat, simt că mă transform și simt că este foarte de bine. Dacă mă uit în urmă, am pierdut foarte multe lucruri. Am pierdut abuzul, am pierdut anxietatea, am pierdut furia, am pierdut tulburările de somn, am pierdut frica de relațiile cu ceilalți, le-am pierdut pe toate. S-au dus pur și simplu. Și n-a trebuit decât să fiu atent la mine, să am grijă de mine. Să am grijă de mine este cel mai important lucru. Momentul în care învăț iubirea de sine, țin patologia la distanță.
Pentru că dacă mă iubesc pe mine, nu mai intru în manipulare. Când cineva încearcă să-mi facă manipulare sau să mă introducă în shared fantasy sau să mă abuzeze într-un fel, există un al optelea simț care reacționează și spune aici nu e bine, nu vreau aici. Și patologia simte și renunță, se dă la o parte. Iubirea de sine este singurul lucru care vă protejează de patologie. Să-mi cresc copilul interior este o necesitate ca să pot să am o viață reală, fericită. Și ca să pot să nu fiu niciodată victima patologiei. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.